Îmi amintesc momentul în care m-am născut. Nimeni nu-și aduce aminte, dar îmi amintesc în schimb prima mea minge de fotbal. Mi-a dăruit-o tatăl meu. Am prins-o, doar eram portar. În școală eram unic, nu eram nici gras, nici musculos, iar terenul pe care urma să jucăm aproape că nu conta. O făceam întotdeauna cu plăcere, chiar dacă alegeam să joc între două ghiozdane, două pietre sau între două grămezi de haine. Vladimir Nabokov, care nu a fost fotbalist, ci scriitor, spunea că menirea unui portar este cea de martir, sac de box sau, cred că și eu voi sfârși, un singuratic. Sufăr singur, râd singur, sărbătoresc singur și tot singur plâng, luptându-mă cu unicul meu inamic, mingea. Pe mine mă îmbrățișează doar când câștig duelul de la 11 metri, dar sunt fericit și așa știu că niciodată nu voi semna atâtea tricouri ca un alt jucător din echipă și întotdeauna vor spune că dacă am fost cel mai bun om al meciului, echipa mea a fost foarte slabă. Dar ce contează, îmi place să fiu portar.